Extra Gaming și mă voi juca Skywars. Ca de obicei pe Broken Lands. Giveaway. Kyosuke. Eu am înțeles Koyosuke. Da. Ce? De ce mă judecați? Nu ne ducem pe munte și ne aruncăm în gât. Vă facem în ciudă. Ha, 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 ha. Noi suntem parcuriși adevărați. Ha. Oare câștigăm, oare nu? Nimeni nu știe. Wow. Baterii. Haide, domnule, având în vedere că tu ai mai de mai bun ca mea și mă omori și mă faci praf. Haide că te aștept. Te aștept. Te aștept. Bă, pune păsate, bă! Hai repede, hai repede. Mamă, cât urăsc bagul ăsta. Mamă, dar știu voi cât îl urăsc. Așa, mă. Hai, mă. Haide, bă. Haide, bă. Haide, bă. Bă, atât tare mă enervezi copiii ăștia. Bă, tu vezi de treaba ta, du-te în pizda, mătii. Du-te, bă, acasă. L-am omorât, dar el în timpul ăla m-a aruncat. Tu ce? Dar îmi place skin-ul lui. Atâta din când nu va adevăra creierul meu magnific. Uite, du-te, dracu. Bă, îmi place acest server. Datorită fiindcă faptului ok. Dar dacă nu mai vorbesc așa de mult, m-am mai folosit gluma asta și îmi place, bă. Găței pa un papis. Nu știu ce.
Voi ați avut vreodată căței pe unii? Ia du-te, mă, și tu. Du-te, bă, acasă. Du-te, bă. Bă, nu-i locul tău. Du-ți, mamă. Mă, ce m-am speriat. Da, în nivelul 2 e. Da, mă, cam atât a fost cu acest episod. Nu uitați de like, să vă abonați. Hai, pa! Numai zile bune să aveți.